So the soul in this body. Clasa lui Daddy Yankee în 2002 la lecția de Murli dimineața. Sanskar so pure and elevated that the soul becomes elevated and receives the status of Lakshmi and Narayan. Sufletul devine atât de elevat In front of us as our goal. și devine ca și Lakshmi și Narayan. They studied so much to be able to Ei au studiat atât de mult ca să devină service to. The body is of this iron-aged world, and împărat și împărată, to this body, împărăteasă. Această lume este lumea epocii de fier. not only did he study by himself, but he also taught others. He had so much attention on the study. Baba avea așa o mare atenție asupra studiului Had attention on the study. In Worthing, we had chit chat the night before. În Worthing am avut o discuție în seara de dinainte de astăzi Everyone, you give more love to some and less to others, and Daddy said you can't say that. despre faptul că uneori putem da mai multă iubire unora și mai puțină altora. Și am spus, nu este acesta cazul. Now Baba has given love to everyone. Baba a dat aceeași iubire tuturor. Then they draw that love from Baba. So it's not the fault of the one who's giving love. Dar au atras acea iubire de la Baba. Nu e vina celui care dă, ci cel care atrage, The one giving it. He is giving care o it. ia. So the ones who are drawing that love, Deci- they claim a right. Cel care ia acea iubire, cel care o atrage. The unlimited, and he is giving continuously, but then Baba este nelimitat și îl dă în mod constant, continuu. the sun is the bestower and constantly is shining. Soarele este un donator și strălucește în mod constant. Maureen had given Daddy the news of the Muscat conference, and Morini a dat lui Daddy veștile despre ultima conferință because of the solar system that he has been using properly in Madhuban. ultima conferință despre sistemul solar de la Madhuban. At that time when he had just taken birth with Baba, then I felt that yes, he's a worthy child, and he had been driving me around. And yes, Și cel care se ocupa de asta, am simțit că într-adevăr este un copil demn al lui Baba. have become so good by just driving the seniors around, and that's why I personally feel that I don't need a personal driver, because otherwise I can't give that service to many others. Am simțit întotdeauna că nu am nevoie de un conducător personal. How he's taken that help from the government and got them to do service so that we're able Cum to establish cel care a all of făcut these things. panelurile solare de la Madhuban a luat ajutor de la guvern și a făcut întregul proiect. Government. So it's a work that one does that people recognize. Deci este lumea pe care cineva o face, lucrul pe care cineva îl face, că lumea recunoaște acel lucru. And he's so light with all the senior brothers, Niraya Bhai, Ramesh Bhai, Brijmohan Bhai, and he makes all of them cooperative by bringing Cel enthusiasm. care a făcut aceste I've seen how he never panouri sees any solare kind of anger or s-a descurcat atât de irritation. ușor He cu never toți gets frații upset. seniori, cu He's had Nirvai to Bhai, go through a Ramesh lot, Bhai, tolerate a Mohan lot. Bhai, a tolerat multe, For nu a s-a supărat foreigner to niciodată, a fit himself in acceptat Bharat, totul. it's not so easy. And to be În able Bharat to nu este be in așa de harmony with ușor. everyone Este ușor să fii modest. and to be successful in whatever task you do. Ca să ai succes în orice sarcină vei face. He went to Pune also, and there's someone like that in Pune.
He's doing some other work now in Pune. Acum, Sometimes he's acela in Germany, care a făcut sometimes in această muncă Pune, face o sometimes in altă muncă Delhi. în So Pune. everywhere he's getting these systems Tot timpul established. găsește aceste Wherever he sisteme sets să le foot, facă. he is successful there. Oriunde merge It's este the honesty and încununat de truth that succes. brings Este vorba de success. fratele Golo din Germania. And he got a very good inheritance from his Lokik father. Și are o moștenire foarte bună de la His tatăl lui brothers and fizic. sisters said they didn't want anything and they've given him everything. Frații și surorile lui au spus că nu vor nimic și i-au dat totul lui. When my life is like that, then others feel yes and they're inspired to do something for you. Când viața mea este în acest fel, ceilalți se simt inspirați și vor să facă So ceva this is pentru the type tine. of heirs that Baba wants. Ăsta este genul de copii Who moștenitori is pe care able Baba to îi make vrea. many souls cooperative in service. In El today's face world, multe you'll alte see Baba sufletele spread cooperante în there serviciu. too. Baba is the Lord of the poor, and there are many children, maybe some serving through their wealth. Some people don't become pure, but whatever Baba service este they want to do, lordul celor care sunt puri și sunt mulți to oameni care serve vin, those poate souls so that unii they're nu able to devin create puri, their fortune, dar atunci ei nu creează norocul lor. because they feel that no one else can do the work that you do in the way that you do. Voi puteți să simțiți că nimeni altcineva nu face munca pe care voi o faceți în felul în care voi ORC îl is the government, Indian government that helped to put all those systems in place. It's because they see Guvernul the world, indian ajută să pună and then toate the government sistemele helps la others. locul Only lor. service is not a small thing. So many people Să receive faci benefit from serviciu that. nu este un lucru mic, să servești atât de mulți oameni. Even by doing such service, so many people receive happiness. But Chiar because of făcând acest Krishna serviciu, being mulți influenced oameni by au that, some fericire. people don't give happiness, but instead they give sorrow and they take sorrow. Dacă cineva, în loc să dea fericire, dă supărare Some și are ia those who supărare, constantly engaged in giving happiness la noi e throughout the whole serviciu. day. They don't know how to do anything else except just giving happiness. Dar alții sunt cei care dau numai And fericire, others, nu they știu să take facă sorrow, altceva they give decât să dea sorrow, and fericire. so what will their status be? They won't feel Care that va fi nivelul lor? intoxication. Their mind will not be able to be strong. It won't be continuous. They won't be Cineva care dă continuous in their supărare, effect. mintea lor nu va fi For them puternică, to nu vor fi remain in a constant în particular acea stare. stage all the time, in a good stage all the time, when you yourself remain happy, seeing you, Când others voi also înși vă remain happy. rămâneți fericiți, vedeți că și alții rămân fericiți. I'm happy, content, I have tolerance, then wherever I set foot, people become happy. Dacă eu sunt fericit, mulțumit, Yes, oriunde I- merg, oamenii vor Baba fi said in fericiți. today's Murli. I will start the Murli. Voi începe să citesc din Murli. Constant yogis, constant service. Those who Yogi always remain happy constant, and give Sevadari happiness to constant. others. जरा भी असंतुष्टि का अंदर संस्कार माया ले आती है। मेरे पास प्रूफ है, आजकल प्रूफ है। Even today, I have the proof of how Maya Chiar și brings the astăzi scars of discontentment. am avut dovada cum Between Maia one aduce reason or acest another. sanscar de nemulțumire. Those who remain discontent, then Maya care takes a chance with them. Sunt nemulțumiți, And she Maia tries to are make those șanse souls cu ei. content. परिवार से, फलाने से, कोई कारण से असंतुष्टि जरा सा भी दाल में काला है। Slightest bit of discontentment means there's something Cea mai wrong. mică urmă de nemulțumire. करने का नहीं Few people have been saying to Daddy, this time you've come, but we can't we're wondering what is it that you want to do. Because Daddy is wanting everyone to become so perfect. And so Daddy Câțiva au said, well, I spus, don't nu have any putem să other venim de motive. data asta la tine, dar ce ai vrea But să here faci? some children say, tell me what Daddy I a should zis, do. aș And vrea Daddy ca said, well, fiecare you dintre look voi at să yourself devină and you perfect. tell me what you think you should do. Then perhaps I'll underline it for you. Because the Atunci thorns să that vă are spun inside ce you, aveți pricking nevoie you. să faceți, am să subliniez asta. And of course, those who are being pricked by thorns, they will make others be pricked by those thorns.
Cei care sunt înțepați de spini vor face și pe alții să From fie childhood, I've înțepați de been spini. clever in one thing. और सिंध De-a में lungul timpului am fost inteligent într-un singur lucru. मानव में खटिया होती है ना इस पे लगती थी बहुत वहाँ The चलते चलते कोई कांटा लग जाता था the straw beds, sometimes you'd have the little bits of that निकाल देती हूँ that would be lying around, and you'd be pricked by that. Your foot would Uneori când on mergi that, and și nu ai and that would cățări, stick dar in your sunt foot. spini pe jos, And many people poți să would te feel înțepe și that, o să-ți and they rămână would în say, "Come, I'll picior. take it out. I'll remove that little stick for you." It's Și tiny little trebuie să-l bits that scoți în are stuck afară, in altfel te the doare foot. कहाँ तक गया है And în sometimes it's piciorul gone tău really și deep trebuie să-l inside, but scoți. with a needle that you would sit and help to get that out. Un ac trebuie să poți să-l scoți în afară. So similarly, spiritually also, that you În will see, același why is fel, this one being pricked by the thorn, and what thorn is it pricking them? când îți vede pe cineva, Not that realizează you're că este pricked by a înțepat de un thorn, that you spin. keep on just making that Și sound, that you hurt by it, but you oare cum should have a enough common ajuns sense acest to spin în remove that el? thorn. Ei Not that fac un because you are zgomot pricked, you also then do the same datorită to faptului că others. sunt răniți de acel But spin. when you Pentru că have ei au that fost thorn in răniți your de un foot and you spin, can't walk îi straight, rănesc you'll pe be walking alții. very slowly. Și nu pot Your să time meargă will go bine by, pentru că au acel others will spin go în el. ahead of you, and you'll be left behind. Și So what pentru că will nu poți să happen then? mergi bine pe calea spirituală, alții vor merge în fața ta și tu vei fi lăsat în urmă. This is why Baba says, recognize the time, स्वयं को De पहचान asta Baba recognize spune, yourself. recunoaște valoarea timpului și valoarea ta a sinelui. The study समय को पहचान स्वयं को पहचान means to recognize the time Studiul and to recognize înseamnă să yourself. recunoști importanța timpului și a sinelui. है वो जैसे बाप को पहचानता है Those who always recognize the self and time recognize the Cei care Father. recunosc mereu The sufletul și recognition of timpul, having recunosc pe recognized the Tatăl. Father is that you recognize the time and you're aware that Dovada că whatever ai you need to do, recunoscut you need to pe do that now. Tată दर्शन चक्रधारी बनना है este că ai recunoscut Recognize the timpul și că self, tot I ceea have ce to trebuie să become faci, trebuie that să faci same acum. spinner of the discus of self-realization. Să fii cel care te vezi pe tine în ciclu. मैं ऐसे ही मेरे ऊपर रहे The other day, Daddy had been speaking about this and saying, the vision that Baba sees me with, और है कुछ और है Viziunea cu care Baba mă vede pe mine आप पापा और बाबा आप जो दे रहे हो ना वो दिल there में should be है just Baba in my दृष्टि में vision. बाबा है să जो fie numai Baba în Whatever viziunea Baba mea. has given is in my heart, and in my vision is just स्वीकार तो करो ना Baba. And so at least accept what I'm saying. No one's दिल में making बाबा की any बात है sign of Baba este în agreement. inima mea. In your heart are the बाबा things that दृष्टि Baba देकर के tells याद you. दिलाता है In your drishti is Baba. So Baba gives you drishti and În inima reminds you, voastră este gives you Baba, în everything, driștiul vostru everything este through Baba. drishti. देता है कान सुनते हैं पर दृष्टि के बगैर ले नहीं सकते हैं He's giving you through the mouth, speaking it, and your ears are listening. But unless you're taking that drishti also, El vă vorbește nothing prin actually goes cuvinte, inside. voi ascultați, dar dacă nu luați în It doesn't interior go into your driștiul heart. acela, nu va It's ajunge la like inima voastră. through one ear and it goes out through the other. Va intra pe ureche și va ieși pe Because the cealaltă. other things that you've heard through the ears, they're sitting in your heart. Things of Alte the lucruri past, care intră pe urechile voastre vor sta în you. inimă. आंखों से देखिए वो दिल में बैठी You've है heard them through the ears, you've seen it through your eyes, and so those things are in your heart. If you Ați ask them auzit about prin it, then urechi, au they'll stat în even inimile write about voastre, it and tell you about it, such long stories. द्वारा But no, through कानों Baba's द्वारा बाबा drishti, का जो सुनना है दृष्टि द्वारा जो whatever बाबा को you देख रहे हैं heard prin through your driștiul ears, lui Baba, orice whatever ați you auzit receive prin through urechile Baba's voastre, drishti, that is in your heart. तो अभी aceea este în inima So now voastră. open your heart and see what's in my heart. Deschideți inima voastră și Your vedeți own ce heart. este în inima voastră. बाबा कहते हैं दिल में देखो Baba कल्पवृक्ष के says, नीचे बैठ जाओ बचाओ look in your heart, कल्पवृक्ष Baba sit under spune, the kalpa tree बाबा बैठे हैं ना where our mama and privește în Baba inima are sitting. ta și Let me also stai sit sub there. copacul calpa. Heaven is up above. That's all. झाड़ पुराना हो गया The tree has become old. Copacul calpa a devenit bătrân. हमारी बाबा ने कहा Once Baba had said, जब हिस्ट्री हॉल में in the चित्र लगाए history hall, when these pictures were put up, Baba said, Odată Baba a spus în Children, History Hall, când if you're not imaginile au fost able puse to pe have perete, yoga, then come and sit in front of these pictures.
Dacă nu If puteți you să look in aveți front of yoga, the copii, tree veniți și and stați în the fața cycle. acestor imagini. In the morning, come and sit in front of these pictures. Dimineața, veniți și stați în I fața liked acestor this very imagini. much when Baba had said तो it. 6 महीना Mi-a plăcut So mult for când a 6 spus months, asta, Baba. myself and Sarla उसको 4 Didi, बजे चित्र के सामने बैठ at जाता 4 था o'clock, Eu we și would go and sit Sarla in front Didi, of those pictures. la 4 4 dimineața eram în fața acestor imagini. 4 को सामने बैठ जाते थे The cycle and the tree, we would sit in front of Ciclul those și pictures. And copacul, so the knowledge really went so deep stăteam into în us fața from lor those și pictures. cunoașterea We really used to enjoy class at that time a mers also. atât de profund în noi. Ne-am bucurat de clasă. And then the things that Baba would be explaining to us, we really used to enjoy it so much. Și apoi lucrurile care Baba ni le spunea, ne bucuram de ele atât de mult. सदा सुखी है If you follow the directions that Baba gives you, then you remain constantly happy. So Dacă just urmați try following Baba's direcțiile directions and see date for de yourself. Baba, veți rămâne mereu fericiți. को I am very अमल fortunate में that न I have लाया हुआ कोई नहीं है there isn't any single direction that I haven't put into Sunt practice. foarte Whatever norocoasă direction că n-a Baba has fost given, nicio direcție pe care să nu o pun în just practică. like that he Orice was mi-a asking spus Baba something să and they fac, am said, no, făcut. it's not possible. नहीं And हो सकता है N-am spus că nu-i so posibil. if you're saying it won't happen, then yes, it won't happen. Dacă spui că But nu se Baba va has given întâmpla, da, nu directions, se and va so întâmpla. you just have that faith, and so yes, it has happened, and it does Dar happen. Baba ți-a God spus, knows that it has to atunci ai happen in convingerea că drama. da, s-a All întâmplat. that the child needs to be is remain O să se obedient, and yes, it întâmple. will happen. Doar să rămâi ascultător și se va întâmpla. आज्ञाकारी का महत्व That he's been reading something, and in there it's talking about the importance Baba of being obedient. Dati You a don't need citit to do anything ceva of și în yourself, just acela remain obedient. vorbea despre ce înseamnă să fii ascultător. You receive a lot of happiness through being that. भाई ने Primești That multă every fericire Krishna prin a fi claimed ascultător. such a high status. I feel he's fixed in the Este un eight nivel jewels. înalt. ज्ञान की देने की सेवा तो नहीं की Someone said he hasn't done the Cineva a service of spus giving knowledge, but that he said, well, he's lived with the bestower of knowledge and he's put into practice everything. că este bine să înțelegi că aici iei de la cel care e donatorul de That we cunoaștere ask și să him, pui în and that- practică totul. How did this happen? And he say that Baba has said it, and so it has अभी जो happened. 100 भाई 1000 भाई करते Baba a हैं, spus asta, deci s-a What întâmplat. 100 brothers or 1,000 brothers do today, it was just the one brother who did in those days the same amount of work. Acum sunt 100 de frați sau 1000 de frați și And ce he never fac ever ei? said that I did Atunci, la this. început, era un singur frate care făcea never aceeași Not at all. muncă. बाबा ने कहा ना सो हो गया ऐसे ऐसे भाई के साथ रहते बहुत सीखने को मिला He always used to say, Baba has said it, and so it has happened. खरीदारी करनी Obișnuiam să spunem mereu, Baba a spus living with asta, deci such o a să se brother. întâmple. कपल मिल रहा है Un astfel de frate era atunci în Sometimes the universitate. woolen factories, they would have their damaged goods, and so Uneori la fabrica de wanted to get rid of lână it, and so aveau lucruri de care nu aveau nevoie. Dada Vishwakishore would go and speak to the Și Dada companies and those Vishwakishore factories, mergea, and vorbea cu they ei would și want lua to get rid aceste of the produse stuff, care and they would pay erau just a little bit stricate. and get all the stuff, and with that they would actually make quilts. Și cu ceea ce luau de la fabrica de lână, făceau păturile cu care se The înveleau. power of faith, Avea puterea convingerii, the fruit of service, and the power of faith. This fructul is what you serviciului și receive. puterea convingerii. Gardener doesn't eat the fruit himself. वो सिर्फ निश्चय से काम करता है He just continues to सबको work with अच्छा that फल faith, मिले ये भावना रखता है O grădină continuă să funcționeze cu convingere. इतनी गहरी बातें आप सुनो so he has this deep faith that everyone, Acest deep frate feeling a that avut everyone should receive fruit. So keeping all convingerea of these profundă, deep things Dada in your Vishwakishore, heart and then că putting them toți into trebuie să practice. primească fructul So if you keep serviciului. these things in your heart, then Dacă țineți especially asta în into inima the month of voastră, January, I feel the class can atunci în multiply luna lui tenfold. ianuarie, वाले 15 clasele pot să fie foarte bune. 5 साल वाले नहीं है 30 years, 20 years, 10, 15 30 de ani, years. 50 de There's so ani, many, but 10 there ani. aren't so many of 5 years. It's because there hasn't been that much service. So let there be so much deep service of giving to Aceasta este others. vârsta studenților, dar nu sunt așa de mulți cu vârsta de 5 ani, deci n-a fost așa mult serviciu în ultimii ani. Lăsați să fie mai mult Just serviciu.
speak this, buzz this knowledge to others Să dați această with a lot of cunoaștere love. celorlalți, să le vorbiți cunoașterea cu multă iubire. Don't say ये जिसने ये सोचा or even ऐसे think देखा in a Să nu tone of spuneți, rejection. Well, nici this să one's nu of no gândiți use. So if că you see aveți vreun others in gând de this way, if you rejecție, speak o, about acesta nu-i de others niciun in this folos. way, what status will you receive? Dacă tu gândești It's asta like giving a despre el, stamp to ce someone nivel o of să primești them tu? not coming to भगवान मेरा God. बाप है मेरी बहन है मेरा भाई है God is my father and all others are my brothers and sisters. Dumnezeu este tatăl meu și toți ceilalți îmi sunt frați și surori. The soul alone has माँ become बाप रहना कर orphaned. रहा It doesn't Sufletul have a devenit parents, un it doesn't orfan. have a home. Nu are o casă. Since 63 births, this has been the condition of the De soul. 63 de vieți, asta a fost condiția Soul didn't have sufletului. parents, it didn't have a Nu are home. părinți, nu What has are o become the acasă. condition of the soul? Asta este condiția sufletului. Now we found the parents and we Acum found a am home. găsit părinții și casa. So the soul feels happy. एक दो को याद Sufletul se simte fericit. दिखाए So remind one another of this, show them the path home. Deci amintiți-vă unii Because altora they și are my arătați-le brothers and calea. sisters. तो वो भाई मैं देखा कट्ठा पहले अभी मूली पढ़ती हूँ ठीक है And now I'll read the Murli. मूली Hope that's Acum vă okay. citi Murli. कैसे देती है To see how the Murli gives that much strength. Vedeți cum Murli o dă atât de multă putere. Whatever has happened until now, let that be the past. Baba will say, okay, the past is S-a past, întâmplat but până even acum, here in lăsați să fie today's acela Murli, trecutul. sitting in Trecutul e today's class, trecutul. बदल जाओ Chiar și în just lecția de azi. transform yourselves. Transformați-vă voi înșivă. जो अंदर अपना कोई भी अंदर सूक्ष्म कोई बात है ना If there is anything inside, even in a Dacă este subtle way, ceva în then just interiorul remove vostru, that. chiar și subtil, जेमनी बहन आप पीछे बैठी हो यहाँ सामने यहाँ भी जगह पर ही है जो सामने कैसे यहाँ यहाँ जगह पर ही है देखो तो सही ना कौन और भी कौन अच्छे अच्छे यहाँ यहाँ आ जाओ भाइयों का इसलिए नजदीक लाया अच्छा मीठे बच्चे mite bace, dulci copii, तुम पीस स्थापन करने के निमित्त हो Sweet children, you are instruments to establish peace. इसलिए बहुत sunteți instrumente să stabiliți pacea. And therefore, you have to remain very, very peaceful. Deci rămâneți foarte pașnici. बुद्धि में रहे Let it remain in your intellect हम बाप के एडॉप्टेड बच्चे आपस में बहन भाई है that Să you rămână în adopted intelectele children of the voastre, Father. अच्छी că है sunteți Our copii brothers and adoptați ai sisters. Tatălui Baba was कैसे पीस में giving रहेंगे एडॉप्टेड even बच्चे more आपस में बहन भाई teaching afterwards, Baba very good teaching afterwards in the Murli. This is just vă the dă essence. multe învățături în Murli. Question: whom would you call fully Întrebare. surrendered? Ce ați numit că este What are the signs of that? abandonare completă? Someone Care who is sunt fully semnele surrendered. consacrării complete? उत्तर पूरा सरेंडर वह है Fully surrendered are जिनके those बुद्धि में रहता है Sunt whose complet intellect is consacrați aware बाप से पलते हैं that they are being sustained by the godly mother care and father. știu că sunt susținut de mamă și de tată. बाबा ये सब कुछ आपका है They say, Baba, all of this is आप yours. जो हमारी पालना करते Ei हो spun, Baba, You toate are astea sunt ale sustaining tale. us. बल नौकरी कोई आज करते हैं लेकिन बुद्धि से समझते हैं ये सब बाबा के लिए है Even those who have a locking job with their intellect, they Chiar și cei understand care au all o of this is for slujbă Baba. They fizică continue to help Baba. कारोबार चलती है continuă And să-L it's ajute just pe that Baba the huge task of the yagya și să continues, ajute în sarcina and imensă a everyone is Yaghiei. sustained by ऐसे this. बच्चे भी Aceasta este susținută de aceștia. Such children are those with a surrendered intellect. They Aceștia earn sunt copiii everything, care au un Baba. intelect All this consacrat, is yours. abandonat. They're said to be surrendered. Se spune despre ei că sunt consacrați. पर तो ऊंचा पाने के लिए Together with this, in order to claim a high Împreună cu status, asta, pentru you a also cere have un to nivel study înalt, and teach de others. asemenea studiați și predați altora. Baba is making it so clear for each one. शरीरवार्थ Baba face atât de clar pentru fiecare dintre noi. हुए
बेहद के माता पिता को श्वासोश्वास याद करना है। whilst doing everything for the livelihood of the body, करता हूँ या În you timp have ce to faceți continue totul to remember pentru the viața unlimited corpului, mother and father in every breath. So who's doing amintiți-vă this? de mamă și de tată în Raise your fiecare hands. Who's doing respirație. this? Cine That face while asta? doing Ridicați mâna. everything, you're Cine face? remembering Baba at every breath. Dacă vă aduceți aminte de Baba la fiecare respirație. No one's raising their hands. Nimeni nu Perhaps ridică don't mâna? have courage. Poate că nu au curaj. थोड़ा थोड़ा उठा रहे। आज के दिन भी हाथ नहीं उठाएगा तो Încet, क्या încet. If you don't raise your hands even today, what will happen? Dacă nu ridicați mâna nici astăzi, ce se va întâmpla? Salutations to Shiva. कितना बारी अच्छा समझाता है। Baba Cântecul used to a fost, explain the meaning of this song so Călătorile well Shiva. many times. Baba descria This song semnificația is acestui cântec praise, foarte bine. परमात्मा की but in fact, all the praise belongs to the highest and high Supreme Soul, Este lauda sufletului suprem, toată whom lauda the aparține children lui. know सारी Voi, copiii, știți and whom everyone in the world knows through the children वही है। că that He is truly our mother and toți father. din lume știu prin voi, prin copii, You că are El e now mama și sitting tatăl in the meu. family with the mother and father. Acum sunteți în familie cu mama și tatăl. Shri Krishna cannot be called mother and Sri father. Krishna nu poate fi numit mamă și tată. Even if Radha is with him, उनको माता पिता Chiar și Rade he este still cred, cannot be called mother and father प्रिंस प्रिंसेस है। deși nu because pot they fi are a numit mamă prince și and tată. princess. शास्त्रों में ये भूल Sunt है। prințesă și prinț. There is this mistake in the scriptures. Este o greșeală în Scripturi. This unlimited Father now tells you the essence of all the Acest scriptures. Tată nelimitat vă spune esența tuturor Scripturilor. At this time, only you children are personally sitting in front of Him, दूर है। Doar voi, and copii, even though stați some pe children are far away, they too are listening. și copiii de departe de asemenea ascultă. कि माता पिता हमको सृष्टि के They आदि know मध्यम का राज समझा रहे हैं। that the mother and father is explaining to them the secrets of the beginning, middle, and Ei end of the știu world, că mama și tatăl le explică And lor also începutul, mijlocul, sfârșitul showing them the method și le arată way. metoda for constant happiness. pentru This fericire is exactly constantă. like a home. जैसे घर है, Este ca o casă. This is our home, our family. Aceasta este acasă, aceasta e familia A noastră. few children are here and many are ये है outside. ब्रह्मा मुख वंशावली। This is Mulți the sunt Mount afară. Om, रचना है, new creation of Brahma, वह हो गई पुरानी Aceasta este creația nouă a lui whereas the Brahma. other is the old creation. Cealaltă este You creația lui. children know that Baba has सुखी come बनाने के लिए आए हैं। Voi copii to știți make că you Baba a constantly venit happy. să ne facă mereu fericiți. लौकिक माँ बाप भी बच्चे को पढ़ा कर स्कूल में ले जाते हैं। यहाँ Physical बेहद का parents बाप also bring up a हमको child पढ़ाया and है। take him to school. Here, the unlimited Father Părinții is teaching fizici, us. de asemenea, And also cresc copiii și sustaining duc la școală. Aici Tatăl nelimitat एक के बिगर este cu voi. बच्चों के लिए उसे एक के बिगर दूसरा कोई राह ही नहीं है। You children now have no one Voi copii except știți one. că acum voi aveți doar pe unul singur și nimeni altcineva. माँ बाप ही समझते हैं ये हमारे बच्चे हैं। The mother and father also believe Mama that și you are the tatăl, child. 15 de बच्चे asemenea, cred că voi sunteți copilul. In a worldly family, sometimes there would be someone who has 10 to 15 children, out of whom 2 or 3 would be married. Uneori au 10 copii, 2-3 din ei ar fi तो căsătoriți. ये सब बाबा के बच्चे हैं। Everyone sitting here are Baba's children. Care stau aici sunt copiii lui Baba. केवल द्वारा करने हैं। However many children you want to Oricât de have, they mulți have to be copii created aveți, to the mouth of Brahma. No. Children mustn't be created later on. They acești must copii să fie not creați to give acum, nu birth, mai târziu. ये एक ही because adopted everyone now father has to नहीं go मिलता back है। home. Pentru că So toți just acum as trebuie one să meargă mother and înapoi acasă. father ये तो Asta este is mama și the tatăl. instrument. Acesta este instrumentul. शाहूकार का बच्चा समझेगा The हमारा बाप child शाहूकार है। of a poor person would understand my father is poor, and the child of a wealthy person Un would copil understand that my al father unui is tată wealthy. sărac ar înțelege că e So you have sărac. many, Un copil al mothers unui and tată fathers like bogat that. înțelege că e bogat. But here, this one is the one father of the whole Aici world. Adopted. este un singur tată al You should întregii know lumi. that you are the adopted children of such a father. Voi sunteți copii adoptați al unui astfel He de is our tată. parlokic आते ही mother है and पुरानी father. सृष्टि में Tatăl He nostru comes into the parlochic old și world mama parlochic. when people are very, very unhappy. बच्चे जानते हैं
Your Oamenii children sunt know foarte nefericiți. लोग के माता पिता की गोद ली है that you have been adopted by the Parlokik mother Voi and copii father, știți că and ați that fost you are brothers and adoptați sisters. de mama și tatăl Parlochic și sunteți frați și surori. We have no other relationship at all. Nu este nicio altă The relație. brothers and sisters relationship and what you should be like with one another. Relația între frate și soră, cum ar trebui să Please fiți listen unii with cu alții. attention. Brothers and sisters among themselves should be very sweet, Relația royal, dintre frate și soră knowledgeable, trebuie să fie peaceful, and o blissful. relație foarte pașnică, Sweet, dulce, royal, knowledgeful, peaceful, and liniștită, blissful. regală, So who is plină taking de this cunoaștere. responsibility? Deci This is cine how brothers ia and această sisters should be with one responsabilitate? another. Asta să fiți unii cu alții. अपन कर रहे हो तो तुमको भी बहुत पीस में रहना है रात को क्वेश्चन नहीं ऐसे Since you are establishing peace, you have to remain peaceful. So last night Odată ce that voi was at stabiliți the pacea, Pavan program trebuie să at the rămâneți în CDI, pace. a very good gathering there, and this is the type of questions that she was asked. Asta este timpul pentru întrebare. It should remain in the intellect of your children Să that you are rămână the în adopted intelectul children of vostru the Father, that you că have come sunteți here copii from adoptați ai Paramdam. Tatălui și că He ați is venit your aici din grandfather Paramdam. and Brahma is your senior El brother. este Tatăl și Brahma Those este who are fratele fully vostru surrendered senior. would understand that they are studying with the godly mother and father, and they would Cei say, care Baba, all of this ascultă is înțeleg yours. că ei învață cu mama și Tatăl Divin. कोई कहेंगे थोड़ा समय के लिए रखा रहे From the beginning, some people have said, I want to keep something for a time of need, whereas अभी तक भी ऐसे है others are there who say, Baba, all of this is yours. आज भी कोई ऐसी De la început, unii spun, Baba, vreau să țin ceva pentru când o să am nevoie. Alții îți spun, tot ce ai al meu e al tău, Baba. One soul would say, Baba, all of Odată un this is yours. I suflet don't need anything. And va another one spune, will say, I need to keep Baba, something with myself for my n-am nevoie de nimic, time toate of astea need, sunt ale like tale. when some situation like that comes. So Când vine ask o astfel de yourself, who am I? situație, întrebați-vă, cine sunt eu? जो पूरे सरेंडर है वे समझेंगे हम ईश्वरी माँ बाप से पढ़ते हैं Those who are fully surrendered would understand that they're being Cei care sustained by the sunt godly mother and father. consacrați They say, Baba, complet, all of this is înțeleg yours că sunt because you are susținuți de sustaining us. Tatăl și Mama Divină. Who are surrendered, नौकरी भी करते हैं Cei care sunt everyone is complet sustained by what they have consacrați surrendered. Even though some may have a sunt job, they susținuți. understand that everything is for Baba, Înțeleg and că they totul este continue to pentru help the Baba. Father. How would the business of the yagya continue otherwise? Cum va continua Yagya King and altfel? queen are also called mother and father, but they're still physical parents. Și cei fizici, părinții fizici se numiți mama și tată. Queen mother and king father. Avem mama regină și tatăl regin. Children know that you are sitting with the Copiii mother and știu că father. voi stați aici cu mama Also și know cu that he tatăl is teaching you și că El vă învață while sitting with you, and to the extent timp that ce you stă cu study and voi. teach others, so you will claim a high status. Și voi Together with cereți un that, nivel înalt. you also have Împreună to cu do aceea, everything for the livelihood of your voi body. ce să faceți totul So this Baba pentru is also traiul elderly. corpului Shi vostru. Baba can never be called young or old. Baba nu poate Shi fi Baba niciodată is numit neither young bătrân. or old because he is Și Baba incorporeal. nu este bătrân sau tânăr pentru că e incorporal. You also know De that the asemenea știm incorporeal Father has că Tatăl adopted us souls. incorporal ne-a Then in the adoptat pe noi pe corporeal form, suflete. there is this Brahma. So we souls say that Sufletul we lui have made the Brahma Father belong to us. este aici cu acest He suflet. has adopted us, and we Și say sufletul that we have spune, made the Father El belong ne-a to us. făcut pe noi să And as îi you come aparținem, down, El ne-a adoptat. you say that your brothers and sisters have made Brahma Spune că belong to voi, you. frați și surori, l-ați făcut pe All Brahma of us să vă together have aparțină. made Noi them toți belong to am us. făcut pe First, El să we ne belong to aparțină. Him, then we Noi îi make aparținem them Lui. belong to us. El ne aparține Shi nouă. Baba says, Și you Baba have spune, become my mouth-born creation through Brahma. voi ați devenit And Brahma creația mea says, prin you gura have lui become my Brahma. children. It is, Baba said, to use your breath in a Baba worthwhile way. Spune să vă folosiți respirația într-un mod util. You Brahmins have it in your intellect, in every Voi breath, brahmini
But that să one is your aveți father. în intelect, în Shiv fiecare Brahma is your respirație, father, and Shiv Baba is your că grandfather. Shiv Baba You remember este your grandfather even more than you remember your father. तुमको भी कोशिश करके Sometimes tatăl people vostru, find Brahma Baba e bunicul with their vostru și voi vă father amintiți de to claim bunic their uneori mai mult property from decât the de tată. grandfather. Să So cereți if you moștenirea have de to la try to bunic, claim a greater inheritance from the father, then the cereți father claims moștenirea from de the la tată grandfather. sau de la bunic. When Baba asks all of you whether you'll marry Când Baba vă Narayan, întreabă sometimes you dacă say yes, vreți să fiți but Lakshmi then și just Narayan, voi remain spuneți pure. da, dar Sometimes atunci când children don't rămâneți puri, raise their hands. They say that Maya is very ei powerful, they're not spun că able to mai e remain foarte pure. puternică ca să They do rămâneți not say that puri. they will marry Lakshmi or Narayan. Și toți spun că vor So să when Baba răsturască is cu Lakshmi speaking to sau cu you Narayan. personally, you feel Baba so o face intoxicated personal, because your intellect is being refreshed. pentru că intelectul vostru a fost reîmprospătat. So much intoxication. Atât de The multă intoxication of beatitudine, some remains permanently, whereas of others it continues to decrease. So you have to remember the unlimited Father. trebuie să vă amintiți de Tatăl You have nelimitat. to remember your 84 births Trebuie să vă amintiți de cele 84 de vieți ale voastre, and also the de kingdom asemenea de of regat, the rulers of the globe. So remember all the different kingdoms. regatul conducătorilor So what we lumii. used to Amintiți-vă do de is, toate regatele. when we'd hear a Murli like this, Când auzim un then murli ca 5 or acesta, 7 of us would get together with this aim of making very good effort. simțim că And vrem we să facem efort a foarte group bun. together go to Baba. Un grup împreună să meargă la And Baba. we tell Baba, Baba, we're going to make effort in this way. Mergeam la And Baba Baba și îi would give spuneam, us Baba, vrem marks să and facem this, efort în acest fel. because we would have so much intoxication to Pentru make că aveam such atât de effort. multă intoxicație să facem efort, beatitudine. नाम क्या होता था हमारा Divine unity. O I think unitate that was one divină of the names. मनोहर पाहावा era Manohar numele unui Divine grup. Unity, Manohar Party, Pandav Party, these were the names of the Erau groups that they had. grupuri de efort care erau numite Unitatea So Dadi Divină, wasn't Partidul lui part of the Manohar, Divine Unity Partidul group, and so Pandavilor she created her own group. चलो ये बड़ी बड़ी și au creat propriile lor grupuri de Shakti. Dadi felt, yes, those senior daddies can do Și something, we Dadi a can also do simțit că something. da, So she created her own dacă group then. aceste dadi senioare pot să But facă we are aceste the young grupuri, ones Dadi who can Janki a also do creat și ea something. grupul ei și a zis și noi putem face And we ceva. say, Baba, we're going to go and do this Și am spus service. And lui Baba, i-am spus, Baba would Baba, say, yes, noi you're vom going merge to și go, vom face good. serviciu. Baba would feel very Foarte bine, intoxicated that, yes, atât de intoxicat. sorry, don't know who she's talking to. भाई ऐसे भी पहले युगल तैयार करके मस्ती चली हुई थी अभी वो मस्ती पता नहीं कहाँ गई है Girish Bhai, I think, that the couples आनंद पता नहीं क्या program, करता है Anand Bhai, Girish Bhai, they used to be in the couples group and now not a lot of it is happening. Vorbește despre un That is cuplu care saying se no one află în has that sală și enthusiasm care for făceau service anumite nowadays. programe. Acum nu mai fac așa mult acele servicii. वहाँ क्या करती हो जहाँ बैठी हो जिसको आना है मधुबन आ जाए ऐसे मुझे कहते हैं जिसको आना है मधुबन Even now they tell Dadi, when she asked to come Acum îi abroad, spun lui Dadi they când say, what trebuie are să you going to meargă do there? If în you want me to come here, străinătate, then you have to do something. Otherwise, the people there tell me, well, everyone can come to Madhuban anyway. You don't dacă need to go there. And so she vreți să doesn't vină get aici leave la to voi, come trebuie to să London. faceți ceva. Altfel, oamenii din Do Manuban vor something. spune, oricum ei vin la That is saying, Manuban, ce then rost I'll are get să leave duci to tu come acolo. here. Și de asta plec și vin la Londra. में कम हो जाता है नशा The Această lecție este în intoxication of Londra. some reduces, so you have to remember the unlimited Father. Also Trebuie să remember vă your amintiți de 84 Tatăl births and nelimitat, the kingdom of să vă amintiți de cele 84 de vieți și de regatul vostru. those who don't believe these Cei things will not care nu remember cred Baba at aceste all. lucruri, Then Bab Dada understands that yes, although they say Baba, Dada Baba, Baba, înțelege they don't truly remember him. ei nu își That amintesc it's cu not adevărat de worthy el. to marry Lakshmi and Narayan Ei nu because their sunt demni să se activity is căsătorească cu such. Lakshmi Narayan. The Antaryami Father knows what is in Tatăl each one's intellect. Antariami știe Here ce este în comes the intelectul question of fiecăruia. scriptures. The Father came into Întrebare în Raj Yoga scripturi.
And this Tatăl has a been venit given să the name predea Raja Gita. Yoga. धर्म वालों Those of smaller religions create their Cel own din scriptures religiile mai mici and they creează continue to scripturile study lor, these. शास्त्र नहीं le पढ़े हैं Baba studiază. has not studied any बाबा scriptures. शिव बाबा Baba nu a Shiv studiat Baba nicio has not scriptură. studied any Deci scriptures. Baba nu a studiat He nicio says, scriptură. children, बताने के लिए आए I El have come spune, here to show you copii, the path to am heaven. venit aici să vă arăt calea către paradis. शरीर आए Just as you थे came ऐसे bodiless, तुमको जाना Cum voi है ați you venit have to fără de return corp, bodiless. जैसे अभी vă आप veți întoarce fără de corp. शरीर आए You थे came bodiless, you वैसे have to तुमको return Venit fără bodiless. de corp, trebuie And să vă how, întoarceți what fără you de need to do corp. for that? सब इन दुखों You के have to कर्म shed को your छोड़ body and all Trebuie the să karmic părăsiți accounts corpul of the și body toate conturile because karmice ale the corpului. body causes sorrow. को छोड़ देना है Toate acestea Renounce the cauzează suferință. karmic accounts of sorrow. This Renunțați body la also conturile causes sorrow. karmice de suferință. If you have an illness and you're not able to Dacă come to aveți o class, boală și nu this puteți is veni also a la bondage of the clinică, body. este tot o legătură a You corpului, need o a liană. very good and powerful intellect. Aveți nevoie de un Invest. intelect foarte bun și puternic. पहले निश्चय चाहिए First of all, there has to be faith that Baba Prima dată truly trebuie să creates fie heaven, convingere, nisce. अभी तो है नर्क but that it is now hell. जब कोई मरता है तो Și acesta este acum. When a person dies, people say that he has gone to heaven. It means that Și he atunci was când in hell. oamenii mor, ei spun că a plecat în बातें paradis. सुनते सुनते कहा ये तो तुम बात ऐसी सुना रही हो जैसे स्वर्ग में जाने की The other day, I think it was in दूसरे ने फिर Wordings, कहा Cealaltă zi, cu o zi înainte a fost în Wording, în saying that you centrul tell us Marii things that Britanii. will really take us to heaven, and the other one said, but it really does show us that we are sitting in hell. ये बात इस स्वर्ग में ले Și जाता Baba ne-a spus These că ne things poate can duce în take us to paradis. heaven. Asta înseamnă că acum stăteam în iad. जाने वाला तो कभी जा मैं अभी भी जा सकते हो And they said, when can we go to heaven? And Daddy said, yes, you can Când go there putem să right mergem now. în paradis? Baba has Am come to fost show us întrebată the și am path to spus, heaven. putem să mergem chiar To do acum. Baba a such venit să ne service, arate calea. show the path. हेवन में जाने की बातें हैं These are the things that will take us to heaven. टोनी सुन रहा है Acestea sunt lucrurile care ne vor duce Tony, în you paradis. listening to these things? बाबा रोज नई नई Asculți la aceste lucruri? Întreabă pe Baba cineva. explains in many different new ways every day so that these things are Baba able to fit in your explică intellect. हमारा în moduri diferite, noi în fiecare zi, ca Our aceste lucruri mother să and stea în father interior. is unlimited. So therefore the intellect first of all Tatăl goes este up above. nelimitat, Then you say intelectul at trebuie this să meargă time acolo Baba sus. is in Abu, ऐसे बाबा अबू में Baba este sitting în in Abu. Mount Abu. जाते हैं When Da, people în go on a मन pilgrimage to the Badrinath temple, Dar which is oamenii high merg up, în the pelerinaj la guide locul take din you there. Badrinath. Badrinath himself doesn't come to take you Badrinath there. It's nu human vine să beings vă who educă become your acolo. guide. But here, Shiv Sunt Baba oamenii care himself merg comes acolo. from Paramdam. Aici și Baba vine din He Paramdam. ये शरीर O छोड़ souls, you have to O shed your suflete, body and go to the trebuie să land of părăsiți Shiva. corpurile voastre și să mergeți în You țara have to lui. remember जरूर याद रहेगा the target of the place that you have to go to. Trebuie să vă amintiți ținta locului unde vreți să It's mergeți. not possible that Nu este Badrinath posibil. would come in the living form and take you children back Badrinath with him. va veni în He is forma the vie resident și of vă va this lua pe voi place. ca copii. The Supreme Father, the Supreme Soul says, Tatăl I am a resident Suprem, of the Sufletul Supreme Abode. Suprem, I have sunt come to take you back to the locuitorul Supreme Abode. lumii supreme, trebuie Krishna să vă iau cannot see înapoi în this. lumea supremă. Rudra Shiv Krishna nu Baba poate să says, spună the asta. sacrificial fire of knowledge has been created. So Focul de this sacrificiu a Rudra is fost also creat. mentioned in the Gita. याद करो Asta este As menționat de spiritual father asemenea. says, children, remember me. यात्रा सिखा रहा है Your father is teaching Tatăl us the spiritual pilgrimage in spune, such a clever amintiți-vă de way. mine. यात्रा सिखाते हैं Tatăl predă într-un mod atât de bun. तो तुम आता विनाश हो देखो युक्ति से यात्रा विनाश हो The yukti for the pilgrimage, सीधा when Metoda pentru destruction takes pelerinaj, place, your souls will când shed your body and go distrugerea directly to the va avea Father. loc, So you will voi remember veți today's Murli, won't părăsi you? corpul și veți merge înapoi acasă la Tatăl. क्या मैं तब कहूँ अच्छा है जब तुम ऐसी तरह से वहाँ यात्रा सिखाओ वेम्बली में Asking Dakshaban to do good service, to teach them the pilgrimage, to go directly home. Then I'll say that yes, you're doing service. Yes, some things are happening. सीख रही है Predai pelerinajul care It's te the duce John's înapoi birthday, and acasă, so that direct is la why she's clinică. learning Acela that este serviciu. when she leaves the body, then go directly home to the Father, never missing a Murli. क्या है
Niciodată să nu vă lipsească un motiv. Rachel, I think that is talking about. बाबा ऐसी Not युक्ति से sure. यात्रा सिखाते हैं तो जब विनाश हो तो सभी अभी अंदर से पक्का कर लो जब विनाश हो तो आत्मा शरीर छोड़ सीधा बाप के पास चली जाए When destruction takes place, the soul will leave the body Distrugerea and go are directly loc. to the Father. Then the Sufletul pure soul corpul will merge need a direct pure la body. But that voi. De will asemenea, happen aveți nevoie de when un this corp. old old world is destroyed. उनको Lumea cea veche este distrusă. All souls will return like a swarm of mosquitoes. Toate sufletele se vor întoarce ca With și un Baba's taking us grup de across țânțari. from the ocean of poison to the other side, and that's Tatăl why he's vă called ia the din oceanul boatman. de otravă în The celălalt Father takes ocean. us from the world of sorrow Este to the cel care vă duce cu world of barca. happiness. Vă ia din lumea de suferință, vă This duce în lumea Bharat de was the fericire. land of Vishnu, the kingdom of Lakshmi and Narayan. Acela It is este now the tărâmul lui land of Vishnu, Ravan. regatul You lui should Lakshmi also și show the Narayan. picture of Ravan. You have to use the pictures a lot. Trebuie să folosiți imaginea lui Lakshmi As și are you Narayan soul, foarte so mult. too is the soul of Baba. Previously, we didn't have knowledge. Anterior, We nu am know that avut he is the cunoaștere. ocean of knowledge. जो रचता और रचना को नहीं जानते हैं Those who don't know the knowledge of the Creator and the Cei creation care nu știu are cunoașterea ignorant. Creatorului și a creației sunt ignoranți. सागर है अज्ञानी Those who come to know the Creator and creation from the Creator Care ajung să are știe pe said to Creator be și creația de la knowledgeable. Creator se numesc cunoscători. ये ज्ञान तुमको यहाँ मिलता है सत्युग में नहीं मिलता है वो लोग कहते हैं You receive this knowledge here, not in the Voi golden primiți age. această People say cunoaștere that God aici, is the nu în master epoca of the de aur. world. को याद करते हैं People remember that परमात्मा में master, विश्व का but Oamenii in își aduc fact, aminte it de is acel Lakshmi and stăpân, Narayan who dar become sunt the Lakshmi și masters of the Narayan, world, the care master vor of fi the earth. numiți stăpânii lumii. बाबा Incorporeal Shiv Baba doesn't become a Tatăl master of the world. incorporal nu And so you devine have to un ask stăpân al them, lumii. साकार है या साकार is that master incorporeal or Este acel corporeal? stăpân incorporal sau corporal? The incorporeal one cannot be the master of the corporeal world. He is the master Cel of Brahman. incorporal nu poate fi stăpânul lumii He comes and corporale. makes the impure world pure. का मालिक नहीं बन सकता He himself cannot become the master of the pure world. मालिक El însuși nu poate deveni stăpânul lumii pure. लक्ष्मी नारायण बनते हैं It is Lakshmi and Narayan who become the masters of Sunt that, Lakshmi și and it is the Narayan care Father who devin makes stăpânii that. aceleia. These are very deep matters that have to be understood. Acestea sunt lucruri foarte When we go profunde through care time trebuie in the înțelese. Brahm element, we are the masters of Brahman. भारत के मालिक În King and elementul queen will say Brahm that they are the masters of suntem Bharat, and so stăpânii then people Brahman. would also say that they are the masters because they're living in that kingdom. ब्रह्मांड का मालिक है So in the same way, the Father is the master of În Brahman, același and so fel, we too are the masters Tatăl of that world. este stăpânul Baba comes and creates the new human world. उस पर राज Baba vine He și says, creează I don't want noua to rule this lume. world. मैं मनुष्य नहीं बनता I don't become a मैं तो human ये being. शरीर की लोन लेता हूँ I just Nu take this body devin, on eu nu loan. devin o ființă umană, eu doar iau un corp în împrumut. I've taken this body on loan. का मालिक Am luat acest corp în împrumut. I teach you Raj Yoga in order to make you Vă into the învăț masters of the Raja world. Yoga pentru a vă face stăpânii lumii. However much effort you make, accordingly you claim a Orice high efort status. So faceți, don't veți miss cere un nivel anything înalt. in this. अगर इम्तिहान में A बहुत पास teacher would होते teach हैं everyone. If Un many students pass profesor the examination, the teacher is învăța pe glorified. fiecare. तो टीचर का भी शो होता है The teacher is glorified when many students pass Profesorul and este they glorificat receive a când leave from mulți the copii government. अच्छा पढ़ेंगे उतना अच्छा पद मिलेगा trec The cu bine la extent that you guvern. study well, so you receive a Cei good care status. studiază Your parents bine would also be very happy. vor obține un statut bun și părinții voștri vor fi de asemenea When fericiți. students pass their exams, their parents Când un distribute student sweets. trece examenul cu bine, părinții lui distribute distribuie sweets. cadouri. Aici distribuie dulciuri. Daddy had told Hansa that we'll give Tuli today, and afterwards she read the Daddy a Murli. spus lui Hansa Ben că astăzi va da toli. सोने के फूलों की वर्षा होती है When a student passes his Când un exams, the student parents trece shower golden flowers. examenul lui, So it's not that the părintele flowers will îi fall from dă the flori de sky, aur.
but you'll Nu sunt flori care become the vin din masters of cer, the golden palaces. जैसे și el devine stăpânul There was a king palatelor of de aur. Durbanga who was very wealthy. His son had gone abroad for studying, and when he Cineva came care back, era foarte he bogat, had a party, copilul and lui a so he mers în showered gold străinătate. clouds on everyone that had come to the party. Când And a lot of el s-a expense went into întors, this, so people were saying, "Look how a dat the people flori of de Bharat aur waste so peste much money." toți. Și nimeni nu se You aștepta la asta, yourselves dar will go acel and om live era in foarte golden bogat. palaces, so you should have so much intoxication. The father Avem says, atât de multă "Simply beatitudine. remember me and the cycle, Baba and spune doar amintiți-vă your de mine și ciclu. boat will go across. It is so Și barca easy. voastră va trece dincolo, este atât de ușor. You children are the living moths, Voi, copii, and sunteți Baba fluturii is de the living noapte vii flame. și Baba este You flacăra say vie. that our kingdom is now to be established. Voi spuneți că regatul nostru acum este stabilit. This true Baba has now come to give you the fruit of devotion. Acest Baba adevărat a venit acum Baba să vă dea himself has fructe, told vă you spune. how he comes Baba vă spune cum and vine creates the world of new Brahmins. și cum creează I lumea definitely have to come to do nouă a that. Brahminilor. You Oricând children vine know that El, you are Brahma Kumars and Kumaris, voi copii and știți că that sunteți you are Brahma the Kumars și grandchildren Kumaris of Shiv Baba. și că This sunteți is a nepoții wonderful lui Shiv family. Baba. Asta este o Look familie how the minunată. sapling of the deities is being planted. This is Priviți clear in the cum picture of the tree. a fost plantată You are sitting mlădița down below. deităților. So you children are so fortunate, 100 times fortunate, Voi copii sunteți because atât the de most fericiți, de beloved 100 de Father ori is sitting here and fericiți. explaining to you. He says, I have come to liberate you children from the chains El of vă Ravan. explică că a venit să vă elibereze din Ravan has lanțurile lui made you Ravan. deceased. Ravan v-a The Father făcut says, bolnavi. now remember me, that is, Amintiți-vă de mine. remember Shiv Baba. Amintiți-vă de Shiv Baba. Through this, your light will be Prin ignited, and then asta, you'll lumina become voastră worthy va to fi fly. aprinsă. The light will be ignited, and you'll begin Lumina to va fi fly. aprinsă But și Maya has broken everyone's wings. Maya Acha. este cea care a rupt aripile tuturor. Acea. Bachyaprati. Nikante, Sekilate, Bachaprati, Bapdada Mata ka Pita. yapya. Oh, good morning. रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते. रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते. धारणा के लिए मुख्य सार. बुद्धि को सालिम बनाने के लिए, In order to make your intellect very good and powerful, Pentru a face intelectul vostru foarte puternic și remain bun, detached देह के बंधन से न्यारा रहना. from the bondage of the body rămâneți whilst being in the body. detașați de lianele corpului în timp ce sunteți în corp. Practice being bodiless. Practicați a fi fără de corp. इलाज के समय भी बाप की याद में रहना है. Even at the time of illness, stay in Chiar și la remembrance of the momentul Father. în care sunteți în boală, stați în amintirea Tatălui. माता पिता के बच्चे बने हैं, इसलिए बहुत बहुत मीठा You have become the children of the Paralokik mother and father, and therefore you must devenit become very, very sweet, Copiii tatălui și royal, mamei Parlochic peaceful, și trebuie să deveniți knowledgeable, foarte and dulci, blissful. पीस plini de में cunoaștere, de pace și de You have to bucurie. stay in peace and establish peace. Să stați în pace și să întemeiați pacea. क्या कमाल बाबा आपकी है. It's a wonder of you, Baba. वरदान Este minunea ta, Baba. Listen to the blessing. अपने भरपूर स्टॉक द्वारा. बाबा स्टॉक चेक करो हमारे पास. Baba's talking of your full stock, and so check what stock you've got. सबको शुभ Baba vorbește în binecuvântare despre a pune punct. From your stock, give everyone the gift of good wishes and pure feelings. Din stocul vostru May dați you be a master tuturor restorer of fortune and give urări de everyone the bine gift of și good wishes and sentimente pure pure. feelings. खींचने वाले Dați From your tuturor full stock. cadoul urărilor de bine și al sentimentelor pure. आगे की लकीर खींचने वाले ब्रह्मा के बच्चे हो. All of you are the children of Voi Brahma who toți draws sunteți the line copiii of lui fortune. Brahma. गोल्डन गिफ्ट Asta este o bogăție, un noroc. Therefore, 30 साल वाले 25 साल वालों को Așadar, so this gift, 20 साल वालों पर आज 20, 25, 30, all of you receiving this gift, voi toți you have a primiți full în stock, acest and so you're cadou. receiving a gift. कामना
primiți un cadou, Give to them. să Ah, puneți Therefore, your un stock punct of mare. golden gift should always remain full. इसे तथा golden gift Întotdeauna să rămâneți plini. All of you are the children of Brahma who draws the line of fortune. Therefore, your stock of Toți golden gifts sunteți should always remain copiii lui full. Brahma. Whenever Mereu you să meet rămâneți anyone, plini. constantly continue Oricând vă to give întâlniți cu each one cineva, the gift în of mod good wishes and constant, pure feelings. continuați să le Everyone dați to take totally before cadoul going. urărilor pure. Vorbește cu cineva din sală să nu plece fără să ia toli. देते रहो विशेषता दो Give a speciality and receive a speciality. Dați o specialitate și primiți o What specialitate. gift? Give a speciality and receive a E cadou, speciality. dați o specialitate și primiți o Virtue specialitate. and receive ऐसे virtues. godly gift Dați o virtute și primiți Give us, virtuți. चाहे कोई किसी भी भावना व कामना से आए continue to give everyone लेकिन such a आप ये godly गिफ्ट gift. अवश्य Continuați să No dați matter what fiecăruia un feeling cadou divin. भाग्यदाता and desires someone comes to you with, you definitely have to give that one this gift. Because only Dorința cu then will care be called a master cineva bestower of vine la fortune. voi, trebuie să-i And dați acel slogan, cadou. का अनुभव to करना experience greatness and spirituality through hard work is greatness, nobility. Sloganul este să experimentați Spirituality through hard work is nobility. spiritualitate prin efort intens, este măreție. टोली मिलेंगी टोली There'll be totally for everyone. Announcements for this evening. Aceasta a fost clasa din 12 ianuarie 2008. Om Shanti.